noul C-Class a primit în sfârșit atenția pe care o merită. Era și cazul, mă gândesc, din moment ce clasa C este cel mai bine vândut model al nemților. Iar dacă până acum mai toate C-clasele mie mi s-au părut a fi desenate în pauza de masă a designerilor din Stuttgart, iată că de data aceasta aceștia și-au făcut de cap și iată ce a ieșit. O mașină de familie extraordinar de frumoasă și de elegantă, care din orice unghi exterior poate fi foarte ușor confundată cu fratele mai mare S-Class. Mașina pe care o testăm noi astăzi este un C200 Bluetech, dotată cu suficiente opționale care să o facă să iasă și mai mult în evidență. În primul rând, datorită pachetului exterior AMG Line, compus din jante pe 18 în 5 spițe, o bară frontală cu sigla cea mare Mercedes în centrul ei, bara spate cu două evacuări, bineînțeles, false, aripi ușori evazate, praguri laterale, toate acestea având design specific AMG. Alte dotări care merită menționate sunt farurile Full LED, o dotare opțională de 865 de euro și nu în ultimul rând cutia automată în 7 trepte 7G Tronic Plus. Prețul? Fix 46.000 de euro și chiar dacă la prima vedere ar putea părea o sumă mare, vă invit să configurați un BMW Seria 3, singurul rival demn de luat în seamă, și vă asigur că nu o să observați nici cea mai mică diferență între cele două mașini. Acum eu unul nu mă omor după mașini diesel. 10 ani din viața mea am condus asemenea modele, așa că de obicei eu le cam ignor, indiferent de cât de puternice ar fi. Însă motorul acestei mașini, un 1.6 diesel cu 136 de cai putere, mă cam face să-mi schimb părerea. Trage decent, având în vedere că mașina cântărește cam o tonă jumătate, este foarte rafinat și extrem de silențios. În prima oră de drive test cu această mașină, stăteam aici și mă întrebam oare au făcut prietenii noștri de la Autoclass Sibiu o glumă cu mine și mi-au dat un benzinar în schimb. Așa de silențios mi s-a părut și nu doar din cauza insonorizării excelente a mașinii, ci și din cauza tonalității motorului, care până în 3000 de ture poți să-l confunzi foarte ușor cu un motor pe benzină. Consumul este foarte bun de asemenea, în oraș se situează undeva pe la 7%, în afară am reușit să scoatem cu greu un 4,5 către 5, însă pe mine nu mă miră foarte mult cifrele astea pentru că motorul combinat cu această transmisie au fost făcute în mod special pentru a fi cât mai eficiente. Și dacă tot am ajuns la transmisie, e bine să știți că avem de-a face cu o automată clasică în cazul de față, în 7 trepte, cu un singur ambreiaj, convertizor de cuplu și așa mai departe. Fiecare schimbare de treaptă se face foarte lean și destul de rapid, însă există o mică întrerupere în livrarea puterii, care mie, ca fan de transmisii manuale, îmi place foarte mult. Când ești în modul manual și apeși o padelă să schimbi treapta, practic tu simți această schimbare de treaptă de viteză, iar acea întrerupere ușoară la schimbatul treptelor parcă te face să te simți un pic mai în control asupra mașinii. Eu nu înțeleg cum poate Mercedes să seteze în așa fel suspensiile acestor mașini. Chiar dacă suspensia este ușor sportivă, o să o simțiți puțin mai fermă la denivelări, confortul la rulare nu suferă absolut deloc, iar mașina parcă plutește peste denivelări. Este, cred că, prima mașină modernă pe care eu o conduc unde nu există troncănitul ăla oribil la fiecare denivelare întâlnită.
Direcția este electrică. Da. Mai continui cu descrierea? Bine, haide să continui. Direcția este electrică și se pare că nici cei de la Mercedes n-au reușit să găsească acel truc care să-i ajute să replice cât mai fidel răspunsul direcției asistate hidraulic. Așa că totul pare artificial. Chiar și la viteze foarte mari de croazieră, dacă lași direcția în modul confort, aceasta este mult prea ușoară, iar la o mișcare cât de mică a volanului, mașina reacționează destul de violent. Însă, mulțumită sistemului Agility Control, puteți seta diferiți parametri ai mașinii individual, așa că sfatul meu este să lăsați totul în confort, direcția o puneți pe sport, iar în felul acesta răspunsul direcției va fi cel mai aproape de acela al unei direcții clasice. Și uite, așa am ajuns la interior. Priviți-l, vă rog. Este incredibil de frumos și, foarte important, este și funcțional în același timp. De ore bune îl tot pipăi încercând să găsesc locașele unde cei de la Mercedes s-au zgârcit și au pus plastice de proastă calitate, însă vă spun sincer că n-am prea găsit așa ceva. Fiecare buton pe care îl atingi îți dă senzația de calitate, îți dă senzația că cineva chiar a petrecut foarte mult timp pentru a face acest buton să arate în felul ăsta, să se manevreze în acest fel. Atenția la detalii este incredibilă. În spate încap doi adulți fără mari probleme, iar portbagajul este suficient pentru o vacanță cu întreaga familie. Mi-a fost foarte greu să găsesc și alte puncte negative ale mașinii în afară de direcția asistată, însă am găsit două și ambele se referă la ecranul acesta care nu este touchscreen. Uitați-mi să vă zic, conform celor de la Mercedes, nu l-au făcut touchscreen pentru a nu vă distrage atenția de la drum. În fine, ecranul. Două chestii mă enervează destul de rău la el. Unul la mână ar fi ramele acestea, inutil de groase. Când e stins, ai impresia că ai o dita mai unitate de infotainment, iar când pornești mașina îți dai seama că 20% din ecran e ocupat de ramele acestea. Și doi la mână, mă enervează foarte tare faptul că nu este orientat către șofer. Mi se pare destul de ciudată decizia celor de la Mercedes. Una peste alta, noul C-Class este de departe cea mai interesantă mașină pe care am condus-o anul acesta. Iar dacă aveți bugetul necesar, vă invit cu mare căldură să mergeți la un drive test. Veți fi cuceriți pe loc.